Salut, prieteni! În acest video vreau să vă arăt cum am eu grijă de acest E60, să-l țin într-o stare impecabilă și o să vă dau câteva sfaturi care la unii o să li se pară exagerate într-adevăr, dar mie unul mi-ar fi plăcut să cumpăr mașină la mâna a doua de la cineva care a avut așa mare grijă de mașini. Am avut și mașini noi și mașini la mâna a doua, deci sfaturile sunt pentru ambele situații. Și să începem cu sfaturile. Primul sfat este să nu puneți la cheie la mașină brelocuri foarte mari sau 15 chei. Am văzut la unii că umblă cu dita mai tancul de chei, pentru că afectează zona asta aici unde stă cheia. În cazul nostru nu e valabil că nu trebuie să băgăm cheia în contact, dar la toate mașinile care le-am avut, deci am pus ori un breloc micuț, cum e ăsta, nu e exagerat, și e și din piele, deci n-are ce să zgărie pe aici. Ia să oprim mașina. Bun. Deci primul lucru, nu agățați dita mai teancul de chei la cheia la mașină. Cel mai indicat ar fi să o lăsați doar pe ea, dar un breloc micuț nu strică. Când vreți să plecați cu mașina, o pornim acum să spunem că vrem să plecăm, nu e bine să-i dăm cheie și să plecăm imediat când totul e rece. Deci uleiul la motor e rece, uleiul la cutie e rece, asta are și cutie de transfer, deci totul este rece, n-are nici ungere cum trebuie. E bine să o lăsăm cel puțin un minut, două înainte să plecăm. Iarna chiar 3 minute. Eu stau până plec cu mașina. Și dacă toți suntem aici la pornire, la fel și la oprire. Deci dacă venim de la un drum lung, când am oprit mașina, gen, am oprit acum mașina, da, vin de la București, până la Mangalia am făcut 2 ore jumate, da? Am oprit mașina, nu e bine să oprim imediat mașina. E bine să o lăsăm la fel, un minut, să coboare puțin uleiul, să își devină puțin motorul din presiunea care o are și abia după aia călcăm ambreiajul și oprim mașina. Asta cu ambreiajul și la pornire, la asta nici nu pornește dacă nu calci ambreiajul, dar la cele care merg pornite fără ambreiaj, deci când porniți și când opriți mașina, ambreiajul călcat. Ajută foarte mult discul de ambreiaj și placa. Deci ăsta e un sfat, dacă vreți să țineți la mașină, să vă țină cât mai mult. Acum o să vorbim de motorină. Să știți că e foarte importantă motorina care o băgați în mașină. Aici avem 3 topuri, care mulți preferă OMV, Rompetrol sau MOL. Eu am făcut probă, cel puțin la acest E60, cel mai mult îi place OMV-ul. Am verificat și la motor și cum trage, la eșapament. Chiar am făcut și ITP-ul în oxele aveți ok. Deci eu testat și părerea mea că pentru această mașină cel mai bine i-a prins OMV Max Motion. Deci aia e motorina care îi place cel mai mult. Eu sunt din Mangalia, OMV avem doar la Constanța, dar când coboară acul la rezervor, mă duc până la Constanța, îi fac full-ul, îi bag și aditiv, deci cam la 2 full-uri îi bag și o sticluță de aditiv, tot pentru durata de viață a motorului. Deci pentru mine, și eu unul testat, OMV pentru mine e cea mai ok. Max Motion s-a comportat cel mai bine. Nu vreau să fac reclamă negativă la anumite stații Peco, dar la altele aveam pe eșapament, ieșea deci de un negru, deci mult mai mult fum, motorul altfel trăgea. Eu unul cel mai mulțumit sunt de OMV. Pentru mine așa este, OMV, Rompetrol și MOL. OMV, MOL și Rompetrol. Deci cam asta e clasa, dar OMV e pe locul 1. Dacă sunt undeva în țară și nu găsesc OMV, bag și Rompetrol și MOL, deci nu-i problemă, sunt foarte bune, dar mie mi-a prins cel mai bine OMV-ul. Acum vin cu un sfat care și mie mi se pare puțin deplasat, dar eu îl fac. Tot timpul când las mașina, închid oglinzile. Deci dacă aveți opțiunea asta, nu ezitați să o folosiți. E bine să fie închise pentru că sunt mai protejate. Nu știți când vă treziți cu o oglindă ruptă, trece o mașină mai aproape și dă peste oglindă și vă rupe oglinda. E destul de costisitoare treaba. Bun. Dacă toți suntem la partea asta cu sfaturi exagerate, să știți că eu nu pornesc și nu opresc mașina cu ușile deschise. Deci dacă am o ușă deschisă, chiar dacă e de la pasager, nu pornesc și nu opresc mașina. La pornire, chiar dacă asta, nu știu dacă ați văzut un video mai de mult, am pus și la o monedă dacă o pui nu cade jos, dar sunt mașini care la pornire dă o trepidație în toată mașina. Și gândiți-vă puțin cât de grea este o ușă și ea este prinsă în 2 puncte acolo și un punct aici la unde se închide, unde e încuietoarea. Deci mașina, acum pot spun că ușa stă foarte bine, dar când e ușa deschisă, gândiți-vă puțin că doar în 2 puncte stă prinsă. Îi mai dăm și vibrația aceea. Știu că ăsta e sfat exagerat, dar să știți că în timp se simte la mașină, nu că vă cade ușa, dar se lasă foarte puțin. După aia apar problemele, nu se închide bine ușa,
Dacă vă uitați la linia mașinii, se lasă puțin. Asta în timp, nu zic că într-un an, doi. Haideți să ne și plimbăm puțin. Când călcați ambreiajul, e bine să faceți cursa completă, adică să-l călcați până la capăt când schimbați viteza. Pentru că dacă călcați puțin și cutia agață, în timp stricați cutia de viteze, ceea ce e foarte costisitoare. Da? Bun. Încercați pe cât posibil să evitați drumurile proaste, gen drumurile cu pavaj, drumuri secundare, gropi. Chiar acum am ajuns să vorbeam de drum prost, la calea asta ferată. Deci încercați să evitați drumurile proaste, chiar dacă ocoliți puțin. Preferați mereu drumul mai bun. Aici e doar pentru unii valabil, că mașinile noi nu mai au nevoie de treaba asta, cu regenerarea filtrului de particule. Deci cum e mașina asta după 15 ani, are regenerare care se face mai greu decât la astea noi. La astea noi se face și în oraș, dar la asta se face doar pe autostradă, când mergi mai mult timp, cu motorul peste 2000 de turații, deci e mai delicată regenerarea. Dar o dată pe lună o scot ca să-i fac regenerarea pe autostradă până la București. Știu că aici, într-adevăr, pare exagerat, dar când ești fan, ești fan. Deci îi fac și treaba asta la mașină. Regenerarea o dată pe lună. Dar oricum o să vă arăt în următorul video că am comandat un OBD dedicat BMW, un soft dedicat BMW, care să-i fac regenerarea aici în zona Constanței pe autostradă, ca să nu mă duc până la București, cu toate că făceam și treaba asta. Deci când ții la mașină, faci o grămadă pentru ea. Sfat și când mergeți cu mașina la drum lung, dacă știți că vine o curbă sau un viraj, nu mai călcați ca să aveți de ce să puneți frână când intrați în curbă. Deci puteți conduce mult mai finuț, adică merg normal, știu că vine o curbă, iau piciorul de pe accelerație dinainte, mașina încetinește din inerție și iau virajul frumos, nici nu e indicat să frânați în curbă, ca idee. Sunt unii care le calcă, pun frână. Asta e o uzură aiurea rău de tot. Adică eu nu fac treaba asta niciodată. Când mă uit, când mai merg cu unii șoferi și văd treaba asta, nu vine să cred. Deci chinuie mașina, adică o calc acum că știu că vine curba. Deci o mai calc ca să am de ce să pun frână, decât iei piciorul de pe accelerație și iei virajul liniștit. Dacă am viteză, nu spune nimeni să nu calci frâna. Cum e acum, de exemplu, la mine am 80 la oră. Într-adevăr, reduc că trebuie să pun frână frumos, să încetinesc chiar mai tare, mai încet. Dar când știi că ai un viraj, de ce o mai calci? Adică asta o fac mulți și uzează aiurea, plăcuțele de frână. Facem sensul ăsta frumos. Aici la fel, sunt unii care le ambalează, le calcă. Deci n-are rost dacă ții la mașină să o forjezi. La un diesel îi place să meargă turat, peste 2000 de ture. Deci dacă aveți prieteni care merg așa cu 1400 de ture, 1500 de ture, motorul ăla n-are viață lungă, deci nu-i prinde bine deloc. Într-adevăr, zici că se aude mai bine, că nu prea se aude, dar nu. Motorul cel mai bine se simte în turații, cel puțin dieselul, peste 2000 de ture de să-l țineți mereu. 2500 chiar, când schimbați la fel peste 2500. Deci n-ai cum să schimbi la un diesel la 1800 de ture, tu să bagi a 5-a, la nenorocit. Deci duci motorul mult mai repede pe ducă. Ia să vedeți, chiar că s-aude puțin mai tare motorul. Deci dieselul 2000, peste 2000 de turați. Ăsta e mersul lui. 2100, 2200, 2500, deci cu cât e mai turat, motorul se simte mai bine. Are și cuplu mai mare. Dacă vreau să schimb, mă duc peste 2500 și bag a 5-a. Vedeți? Și pleacă chiar de la 2000 în sus. Deci sfatul ăsta, dieselul vrea turații. Merg cu a 3-a, 2100 de turații, pot spun că e ok. În schimb, dacă merg cu a 4-a, da, motorul nu mai se aude așa tare, dar mașina merge subturată. Și ultimul sfat, aici e valabil doar pentru fumători, încercați să nu fumați în mașină. Deci e păcat. Aici automat o să atingeți, o să vă cadă scrum. Cât ați evita voi, tot se întâmplă ceva. Sare unul în față, pui o frână, cade o țigare pe jos, plus mirosul din mașină. Deci în mașina asta nu s-a fumat deloc, nici eu nu o să fumez. Ăsta e sfatul, am țigări, dar nu fumez în mașină. Sper că v-a plăcut acest video și nu v-am plictisit cu el. Eu încerc mereu să țin cont de aceste sfaturi și mereu încerc să merg cu mașina cât mai bine. În acest video ați văzut că nu am turat-o peste 2000, cum spuneam în video, dar ca să ne auzim mai bine,
am mers cu mașina puțin subturată, nu-i problemă. Eu mă refer în general, adică în timp. Dacă ținem mereu mașina turată cum trebuie, mergem adecvat cu ea, o să ne țină mult mai mult și o să vedeți că nici nu ne scoate bani din buzunar mai mult. Uneori dacă mergeți cu 1500 de rotație, nu-i problemă dacă mergeți puțin. Dar eu m-am referit în general. Deci pe termen lung, chestiile astea se vor simți. Nu înseamnă că mașina se strică acum dacă pornesc mașina cu ușa deschisă. Eu m-am referit la sfaturile astea în timp, să ținem cont de ele, pentru că sunt binevenite. Și cam atât cu acest video. Ne vedem la următorul video. V-am lăsat, prieteni. Pa!